seara Crăciunului nostru mare bucurie a fost, și a fost bucurie în lume de ea așa mare minune. Iosif cu Sfânta Maria au pornit călătoria la Viflaim, colo în jos, ca să-L nască pe Hristos. Și de acum până în vecie mila Domnului să fie, și de acum până în vecie mila Domnului să fie, și de acum până în vecie mila Domnului să fie. Și ajungând în cel sălaș, au cerut puțin locaș, ca s-o lese să se culce, noaptea în drum să nu apuce. Dar oamenii din cetate i-au răspuns cu răutate: du-te, du-te și ne lasă, că n-ai loc la noi în casă. Și de acum până în vecie mila Domnului să fie, și de acum până în vecie mila Domnului să fie. Atunci Preasfânta Fecioară ieși din oraș afară, năcăjită și întristată, plângea Maica prea curată. Tot mergând din poartă în poartă, a intrat într-o poiată. În poiată cum intra, pa de fân își pregătea. Și de acum până în vecie mila Domnului să fie, și de acum până în vecie mila Domnului să fie. Pa de fân își pregătea, pe Iisus Domnul năștea. Pruncul sfânt de fric plângea, Maica Sfântă așa-i grăia: taci, fiule, taci cu mine, că tu suferi ca și mine, căci în lume ai venit așa cum a fost vestit. Și-a născut un prunc frumos, numele Lui e Hristos. Și de acum până în vecie mila Domnului să fie, și de acum până în vecie mila Domnului să fie.